Ce puteți face dumneavoastră ca acești colegi să vă recomande? Păi aveți două variante. Prima variantă, vă duceți în cabinetul de cosmetică, închideți ușa și stați pe telefon și așteptați să vină clienții. Care este a doua variantă și cea corectă? Dumneavoastră sunteți la dumneavoastră în camera de cosmetică și auziți că a venit un client. Ce puteți face? Noi ne putem face apariția în zona de recepție sau de coafor și am putea să intrăm, să zicem așa, într-un mod natural în discuție. Salutăm, bună ziua, nu? Vă pot ajuta, vă pot servi o cafea sau îmi permite să vă iau haina să o pun la cuier. Sau vedem că o colegă sau un coleg de la coafor este foarte stresat că are o clientă pe scaun, a venit încă una și este păr pe jos. Ce am putea face? Măturăm. De fapt, noi ce facem în realitate? Îi creăm oportunitatea, ocazia colegului nostru să-i spună: ea este colega mea de la cosmetică. Sau cineva vine cu un copil mic și copilul nu te ia loc aici. Ei la un moment dat se zbenguie prin salon. Eu ce pot să fac? Pot să stau, repet, pe telefon în camera mea și să aștept să vină clienții sau pot să ajut colegul. Astfel se creează un spirit de echipă.